Bună dimineața, nu știu la care ar trebui. Nu contează, oricum suntem suficient de aproape încât să ne auzim. Bună dimineața, vă mulțumim pentru prezență. Și de asemenea am marea bucurie de a avea alături reprezentanții Teatrului Românesc și de asemenea reprezentantul oficial al orașului Timișoara. Domnul primar, domnul președinte Ion Caramitru, doamna vicepreședinte Laura Corbeanu. Această conferință este o bucurie. Lansăm spectacolul de luni, Gala Uniter, Gala Teatrului Românesc. Dacă în timpul anului se vine de discuții și bucurii sau mai puține bucurii, totuși această gală este extrem de importantă. Chiar mă gândeam dimineață la să face o paralelă cu Olimpiada. Întotdeauna și de mii de ani această Olimpiadă a fost foarte importantă. Unii au câștigat, unii au pierdut. Dar întotdeauna au câștigat toți. Și acesta au câștigat toți, va fi un lung subiect de dezbatere. Aș vrea mai departe să vorbesc despre faptul că anul acesta, Gala Uniter, este finanțată de Ministerul Culturii și Primăria Timișoara, Consiliul Local. Mulți ani de continuitate și o mare responsabilitate pentru ce a fost și cred că are o foarte mare responsabilitate, mai ales, cum avem toți, pentru ceea ce va fi. Așa, domnul Caramitru. Da. Mulțumesc, bine spus, pentru ceea ce va fi, pentru că teatrul în sine are această, ca să zic așa, componentă de schimbare chiar în seara premierei. Cea mai surprinzătoare revoluție în estetica unui spectacol, care creează miracolul unei set, a doua zi se cere a fi depășit. Pentru că teatrul așteaptă forme noi zi de zi. Suntem însă într-un moment în care, vă mărturisesc sincer, aflându-mă în incinta acestui teatru, alături de primarul orașului, de directorul teatrului și de colaboratorii mei, n-am încotro și trebuie să-mi amintesc de ce înseamnă și ce va însemna mereu Timișoara pentru România. În cuvântul meu din caietul program, spun astăzi la 25 de ani de viață, sărbătorim Gala la Timișoara, orașul schimbărilor profunde din istoria țării, capitala culturală a Europei. Și nu sunt cuvinte mari, sunt realități. În seara de 21 decembrie 1989, fiind la Cluj și ascultând la radio Europa Liberă reportajul non-stop cu ce se întâmpla la Timișoara, am trăit revelația vieții mele. Și Timișoara a rămas în ființa mea ca fiind elementul fundamental al ceea ce a semnat schimbarea în sfârșit a României după atâta amar de ani. Cum Timișoara e cunoscută în lumea întreagă și cum iată-o peste 4 ani capitală culturală europeană, lucrurile se închid și se redeschid într-un circuit care se vrea veșnic. Și cred că este bine așa. Acum, Gala ajunge la 25 de ani. 25 de ani o viață lungă până la urmă. Fiecare an a creat Galei suspans și, evident, în lumea noastră și mari bucurii și mari nemulțumiri. Oricât de mult am crede că însăși nominalizarea e destul, totuși cei care nominalizați fiind nu primesc premiu, au un regret. Nu este nominalizarea la nivelul filmelor care sunt premiate cu Oscar, pentru că acolo o nominalizare, și chiar dacă nu e premiu, ridică box office-ul artistului respectiv, contractele lui post-nominalizare cresc în progresie geometrică. Există un avantaj material în materia respectivă. Dar cum teatrul în România și-a respectat
locul lui privilegiat și aluziile mele la ceea ce s-a întâmplat la Timișoara nu erau departe și de ce se petrecea în teatrele noastre în perioada comunistă, ca orizont de așteptare, ca insulă de libertăți și virtuale și eventual posibile, au făcut ca teatrul să fie totuși, de-a lungul istoriei, un loc de reculegere, un loc de a învăța lucruri noi, un loc de a-ți hrăni speranțele și nu numai un loc de distracție. Iată și de ce gala noastră are potențialul ei care n-a putut fi până acum și sper niciodată negat. Potențialul galei este respectul față de valorile culturale atât de cunoscute ale teatrului, care servește și literatura, face ceea ce spune Shakespeare, a fi oglinda lumii și să îndrepte, cum spuneau predecesorii noștri, moravuri și apucăturele. Sunt și într-un anume fel am îmbătrânit cu gala respectivă. Am început-o la 50 de ani și uite-mă la 75, mergând înainte cu ea. Pentru cine nu știe, am avut și momente de suspans, au fost momente politice, conjunturi politice care au privit gala cu ochii răi. Câtă vreme, să zicem, între Guvernul României și Primăria Capitalei erau conflicte de neeludat și cum gala a avut în București întotdeauna nevoie de cele două instituții pentru a reuși o gală cum trebuie, ne-am trezit că ne-a fost și anulată la un moment dat, că din cauza crizei despre care aveți cunoștință, de două ori a trebuit să o mutăm din teatre în studioul de televiziune, ca până la urmă să reușim ceea ce mi se pare a fi extrem de important, ca ea să călătorească prin orașele cu substanță culturală, cu instituții teatrale frumoase. Să ne amintim că ea a ieșit din formatul ei inițial de la București, prima dată la Sibiu, capitală culturală europeană, apoi la Iași, când s-au terminat lucrările teatrului, de refacerea teatrului acelui minunat, apoi la Oradea, apoi la Târgu Mureș, în clădirii istorice. Ne-am întors la Teatrul Național din București când s-a terminat lucrarea de refacere a sălii mari și iată-ne acum la Timișoara, într-un teatru de tradiție, o clădire istorică și din punct de vedere al patrimoniului și din punct de vedere al istoriei propriu-zise. Sunt foarte multe elemente care fac ca să ne simțim aici cu totul privilegiați și nu pot să mă opresc, ai mulțumit domnului primar pentru sprijinul absolut pe care l-a dat ca această gală să fie sprijinită material de primărie. Și în numele colegilor mei vă mulțumim călduros. Bun venit în Capitala Europeană a Culturii 2021 și bun venit în orașul declanșării Revoluției Române Anticomuniste din decembrie 1989, cum am și marcat pe porțile de intrare în oraș. Nouă ne și place să ne lăudăm, să ne mândrim și sunt unele lucruri care cred că ne îndreptățesc să le scoatem în față de fiecare dată. Am asumat fără nicio ezitare răspunderea de a participa cu suport la organizarea acestei ediții a 25-a a Galei Uniter, pentru că orașul Timișoara este unul care trebuie să dovedească nu numai să pretindă că este un oraș cu un puls cultural sănătos, puternic. N-am avut, cum spuneam, nicio ezitare, pentru că în lungul timpului am apreciat tot ceea ce am văzut că se întâmplă la galele Uniter și apreciez, în principiu vorbind, preocuparea pentru identificarea
și recunoașterea, răsplata excelenței. Dacă nu avem o astfel de preocupare, șansele de a fi performanți în orice domeniu sunt mici. Ori salut faptul că, iată, domnul președinte Ion Caramitru, împreună cu echipa, cu echipele pe care le-a avut în timp în jurul domniei sale, a știut să inițieze o asemenea gală 25 de ani în urmă și a avut forța să capaciteze tot ce a fost nevoie să fie capacitat pentru ca gala să aibă continuitate de-a lungul a 25 de ani. Și desigur că urez continuitate multă vreme de acum înainte. Timișoara, la rândul ei, încearcă să răsplătească excelența în toate domeniile și în fiecare an și noi premiem cei mai buni artiști în toate segmentele lor de manifestare, cei mai buni sportivi, elevi, studenți și așa mai departe. Există un top al firmelor pe care îl întocmește Camera de Comerț și, în esență, eu, ca primar al Timișoarei, sunt mulțumit să văd că există o astfel de abordare a lucrurilor în orașul nostru. Ne mândrim că în această clădire superbă, emblematică pentru orașul nostru, funcționează și aprecierea mea este că funcționează foarte bine 4 instituții culturale, Opera Română și 3 teatre. Teatrul Național Mihai Eminescu, Teatrul de Stat German, Teatrul de Stat Maghiar. Și nu sunt puține orașele în lume în care funcționează teatre în 3 limbi. Cele 2 teatre în limba maghiară, respectiv în limba germană, sunt susținute exclusiv de Primăria Municipiului Timișoara și vor fi susținute și în continuare ca semn de respect pentru ceea ce înseamnă teatru, pentru ceea ce înseamnă multiculturalitate. Timișoara are printre avuțiile sale la loc de frunte și pe aceea a diversității, a diversității în cultură, a diversității lingvistice, a diversității confesionale și vrem să cultivăm această diversitate, să o susținem și să o transmitem mai departe, repet, considerând că face parte din moștenirea foarte bună pe care noi am primit-o de la înaintași. Vreau să o felicit pe doamna directoare și să felicit întreaga echipă a Teatrului Național din Timișoara pentru activitatea susținută, pentru activitatea de înalt nivel care reușește să facă această sală a Teatrului Național și Operei Române plină la mai toate spectacolele. Este un lucru remarcabil și meritul este, desigur, al tuturor celor care contribuie la așa ceva. Vreau să vă mulțumesc, dumneavoastră, ca și conducători ai UNITER, pentru că ați agreat să organizați această ediție, care în plus nu este una oarecare, ci este a 25-a aici, la noi, în Timișoara, și îmi exprim speranța că totul va decurge până la capăt în cele mai bune condiții. Și vreau să mai adaug ceva. În 2021 vom fi, cum spuneați și dumneavoastră, domnule președinte, și cum spuneam și eu mai devreme, Timișoara va fi capitala europeană a culturii și haideți să ne propunem ca și gala din 2021 să aibă loc la Timișoara, pentru că s-ar potrivi să se întâmple un asemenea eveniment în orașul capitală europeană a culturii. Minunat. N-am discutat cu nimeni această minunat idee, dacă o lansez acum. Ați lansat-o la timp. Pot să mai propun un lucru? Pot să mai propun un lucru? O întrebare? Dacă am putea să facem gala în noul teatru
care o să da. Construiți aici în Timișoara. Da. Cu ocazia. Sigur. Și mai bine, sigur că da. Și am așteptat o întrebare. Da. Ați putea face în 2021 Festivalul Național de Teatru la Timișoara? În orice caz, dacă domnul primar e de acord. Și ar fi chiar un debut în imediat după această gală, joi eu plec la Rotterdam, unde are loc ședința anuală a ceea ce se numește Parlamentul Cultural European, care a fost înființat acum 15 ani sub egida Consiliului Europei și care are în componența lui reprezentanți ai tuturor țărilor europene. Eu sunt printre senatorii, să zic așa. Este o apropiere parlamentară culturală, nu eficientă, dar care dezbate problematica culturii europene la un nivel foarte înalt. În 2007, când Sibiu a fost capitala culturală europeană, ședința acelui an s-a ținut la Sibiu. Dacă dumneavoastră sunteți de acord și dacă îmi dați mandat, aș putea să propun acolo ca în 2021 să aibă loc ședința acestui Parlament aici. Oh, este o idee extraordinară. Evident că aveți mandatul și aveți rugămintea mea din suflet și a timișorenilor să faceți acest demers. Da, iată, două idei cristalizate și de ce nu și a treia. Trebuie să discutăm și despre festival, da? Știm cât ne întindem, Timișoara este un oraș cu potențial și țara aceasta este o țară cu potențial. Eu niciodată nu am putut să mă împac cu o atitudine de lamentare. Totul ține de modul în care știm să prioritizăm lucrurile. Că altfel nu suntem așa de neputincioși cum se străduiesc unii să arate că am fi. Așadar, eu sunt încrezător că Timișoara poate multe și ceea ce lansăm, asumăm. Nu o facem ca oameni irresponsabili, vă asigur. Închei aici, adăugând așa o precizare, din 2012 și până la ora actuală, bugetul pentru cultură în general al municipiului Timișoara a crescut enorm, s-a multiplicat de multe, multe, multe ori și va crește în continuare. Faptul că am câștigat competiția pentru titlul de capitală europeană a culturii nu este un lucru întâmplător, a fost cu adevărat o mobilizare într-o cultură în orașul nostru al autorităților și deopotrivă al instituțiilor, desigur, culturale și a societății civile. O mobilizare exemplară și eu le mulțumesc tuturor pentru asta și mulțumesc timișorenilor care au oferit suport și, fără îndoială, vor oferi suport în continuare pentru actul cultural. Mult succes galei și felicitări de acum tuturor celor ce vor fi nominalizați, celor ce vor fi premiați și curaj și succes în continuare și celor ce nu se regăsesc la ediția de acest an în cele două categorii. Domnule primar, vreau și pentru presă și pentru dumneavoastră, în primul rând, să știți un lucru care este foarte prețios pentru competiția pe care a câștigat orașul de capitală culturală europeană. În 2007, Sibiu a devenit capitală culturală europeană prin decizia Luxemburgului, care fusese deja numită capitală culturală europeană, de a împărți cu Sibiu această calitate. România n-a aplicat atunci. Nu au intrat în competiția în care ați intrat dumneavoastră. A fost dorința doamnei ministru a culturii din Luxemburg, doamna Erna Hennicot-Schörges, care și ea este membră în acest Parlament European, care a descoperit în satele Săsești că se vorbește luxemburghiza veche și a dat seama că patrimoniul din zonele respective sunt de sorginte saxonă, cum se numeau pe vremea aceea, că patrimoniul imobiliar și tradițiile sunt cele păstrate și nedistruse nici de războie, nici de inundații, nici de cutremure, așa cum s-a întâmplat în zonele bântuite de primul și al doilea război mondial, în Germania și în zona respectivă, și mi-a dat un telefon după ce în 1997 am organizat la Sibiu
o conferință internațională cu titlul Sibiu, Confluențe Europene, dacă cred, asta după ce am plecat de la minister, că ar fi o bună idee ca ea să ceară împărțirea cu Sibiu acestei calități. Și asta nu mai cred. Este o minune să o faci. A făcut-o. Acum însă dumneavoastră ați câștigat o competiție destul de acerbă, aș putea să spun. România s-a cabrat, au fost orașe importante, inclusiv Bucureștiul, care a vrut să fie capitală. Iașiul, nu mai vorbesc. Și cu juriul internațional care a venit și care a apreciat programele, faptul că Timișoara a câștigat este o calitate absolut extraordinară. Ați intrat în elita europeană prin competiție, prin deschisă, ceea ce nu e puțin lucru. Vă mulțumim pentru asta. Vă mulțumesc în numele timișorenilor pentru aceste aprecieri frumoase la adresa noastră. Astăzi și noi vom fi gazda celor 300 de invitați care sosesc începând de mâine. Deci în Timișoara vom avea 300 de artiști care vin din toată țara și din București să participe în această gală. Ei sunt cazați aici, vom merge împreună în restaurantele dumneavoastră, se vor plimba, dar echipa care lucrează la scenă este formată din 120 de tehnicieni, pentru a ceva de stradă, mașine și alte. Începând de astăzi, începând de ieri, de fapt, s-a lucrat și a fost până la 5 dimineață, pregătim toată sala și scena pentru transmisia în direct. Dacă aveți curiozitate, puteți intra discret, mâinile la repetiții, să ne vedeți. Și să ne însoțiți. Avem nevoie de dumneavoastră, în continuare, ca să fiți alături de spațiul artistic, să vă bucurați de gala Uniter în acest oraș minunat și sper că împreună să putem să arătăm tuturor musafirilor noștri, artiștii invitați, ce oraș extraordinar este Timișoara. Avem foarte mulți sponsori, sunt sponsori care mi s-au alăturat, sunt firme centrale, au fost în București, dar ei fericit alături de noi, ei ne vom însoți pe parcursul galei. Și vreau să vă spun că toată lumea din Timișoara, toate firmele la care am apelat, ne-au răspuns și avem alături de noi voluntari, artiști, actori din teatru din Timișoara, care vor face pe gazdele, care vor fi alături de echipa noastră pentru pregătirea galei. Avem emoții, pentru că, din punct de vedere tehnic, este un spectacol, un show în care trebuie să funcționeze perfect această transmisie direct. Pentru toți care vin la gale, rugăm să ajungă 20 de minute înainte, la ora 9 se vor închide ușile teatrului, pentru că începe transmisia în direct. Vă rugăm să ne urmăriți pentru cei care nu sunt în sală, avem transmisie în direct pe TVR1, avem transmisie în direct pe site-ul televiziunii și site-ul Uniterului și pe Radio România Cultural, plus se va regla și zona de radio locală. Cred că este important să veniți să luați interviuri artiștilor care vin din orașul dumneavoastră, pentru că toți cei de care i-am invitat, toți ne-au răspuns cu o mare bucurie. Timișoara, noi n-am mai fost de bună Timișoara. Vă rugăm să ne considerați prietenii dumneavoastră și să ne susținem. Și vă mulțumim. În desperarea câștigătorilor de către cele specialiști, votul publicului nu contează. Pentru că este o decizie profesională luată de criticii care sunt, de jurul final. Votul publicului este un vot care vine să susțină această comunicare culturală prin care noi am încercat să apropiem zona artistică de public și dacă ne uităm, campania de promovare făcută de către artiști pentru colegii lor, deschisă încă de acum 3 ani de zile, ne-a ajutat să ne apropiem de public. El este anunțat și votul publicului la sfârșitul galei, dar în decizia jurului de profesioniști nu este suprapunea. Pentru cine nu știe, sunt două jurii. Primul juriu, format din 3 critici de teatru, este cel care trebuie să vadă absolut tot în toată țara, pe baza recomandărilor teatrelor respective. Nici nu poate altcineva decât un critic care din asta trăiește până la urmă să poată să bântuie în toată țara, unde sunt 50 de teatre și cu spectacole mai bune sau mai rele. Nu mai vorbesc de spațiu independent, care și el se face cunoscut în ultimii ani și care este, ați văzut, prins și în spectacolele nominalizate sau persoane nominalizate. Jurul 2 de care ați auzit este format din 2 critici, un actor, un regizor și un scenograf ca să acopere și profesiunile specifice de teatru. Ei văd
ce este nominalizat. Deci au, din punct de vedere al deplasării, oarecare ușurință. Dar responsabilitatea pleacă de la nominalizare. N-am găsit o soluție mai bună. Au fost nemulțumiri. Până și Andrei Șerban a spus la un moment dat, de ce nu facem ca la Oscar? Păi nu se poate ca la Oscar. La Oscar sunt 2000 de votanți, de oamenii de cinema, care pot vedea și ei și tot publicul, toate filmele pe casetă. Filmele se pot vedea pe casetă sau pe DVD. Și poți să pretinzi că 2000 de păreri poate să ducă la un câștigător. Dar cum să vadă cineva toate spectacolele din România? Plus că un spectacol de teatru filmat pe o casetă pierde enorm. Pierde exact ceea ce îi dă substanța divină, până la urmă, a momentului. Este experimentat acest mod de a aprecia. Nu văd altul mai bun. Dacă găsiți, sunt deschis oricărei propuneri.